Salutare și bine te-am găsit la un nou testimonial, podcast, educațional, cum vrei tu să-i spui, un material în care aduc cei mai buni dintre cei mai buni agenți din Elite Closers care au dovedit în fiecare zi și care îmi dovedesc în fiecare zi că merită să fie în Elite Closers, că își merită comisioanele preferențiale, că își merită bonusurile și pe care eu îi consider parte din familia mea profesională, ca să o citim pe Maria, autoarea noastră. Astăzi o avem alături de noi pe... Îmi permit să spun, ca să-ți ridic nivelul de așteptări foarte sus, din moment ce tu știu că ai deja emoții, Gianina a avut cel mai mare scor teoretic atunci când am făcut evaluările pentru agenții pe care i-am recrutat. Mă bucur foarte mult că la mult timp după ești aici alături de noi să ne dai un testimonial și să ne spui, Gianina, viziunea ta despre vânzări și despre a ajuta oameni. Scurt pe doi, bine ai venit în primul rând. Bună, Andreas, bine te-am găsit. Zine un pic despre tine, cum ai început, de unde vii, tu ai fost și diasporană. Zine așa, scurt pe doi, cum ai ajuns tu aici, contextul de viață. Păi am ajuns la tine o circunstanță destul de amuzantă. Inițial lucram, vin tot din domeniul vânzărilor. Și acum lucrează, nu vă gândiți. Și acum lucrez, da. Nu stă degeaba. Dar sper să-mi acord mult mai mult timp pentru proiectul Elite Closers. Mi-a plăcut, m-a atras ideea, era ceva nou și pentru mine. Oarecum mi s-a părut destul de provocator, era ceva ce nu am făcut, sau cel puțin ce nu am practicat foarte mult în ultima vreme, însă o mare provocare pentru mine și pentru stilul meu de viață cumva. Eu ți-am spus, de când te-am văzut, tu ești unul dintre acei agenți, pentru că unii nu sunt așa și tot dau rezultate, dar tu ești unul dintre acei agenți făcut să vândă, făcut să convingă oameni de chestii. Că o faci pentru alții, că o faci pentru tine, dar trebuie să faci chestia asta. Ești de acord cu mine? Așa este. Crezi asta despre tine? Ai zis că ai simțit că a fost provocator la început. Cum ți se pare acum? Sincer, și acum mi se pare provocator. Mai provocatoare. Continuă și din ce în ce așteptările sunt mai mari atunci când începi să crești pe o treaptă, așteptările sunt continue și bineînțeles că trebuie să fie continue pentru că altfel nu vin rezultatele bune dacă nu ești provocat și nu te înarmezi așa cu multă răbdare. Însă continuu sunt provocări în vânzări. Așa că trebuie să te înarmezi cu multă răbdare, cu mult entuziasm, pentru că uneori este ușor să te deziluzionezi foarte rapid în această carieră, însă provocările sunt în primul rând oamenii, nevoile lor, dar și dorința de a-i duce pe drumul bun. Te simți bine când îi ajuți, te bucuri. Așa este. Dar e normal, toți facem asta. Chiar despre asta vreau să vorbim. Uite, n-am abordat în alte podcasturi foarte mult subiectul ăsta. Tu reprezinți un autor, Maria Frățilă. Pe cât ești tu de pragmatică, deci, da, vedeți, fată la sacou, frumos, da? Vinzi un program non-business în acest moment. Un program Corect. Pe anxietate. Așa este. Dar schimb vieți. Cum te raportezi la oamenii pe care îi ajuți? Care e senzația pe care o ai când știi că intră în program și după aia Mariei îi spun cât de minunat ești? Este provocator și simți că este așa cumva ești un om de bază pentru ei și contează foarte mult și pentru mine să știu cum se descurcă ei pe parcurs. Cumva misiunea mea nu se termină atunci când am terminat vânzarea, ci din contră, ci atunci când eu știu că iau cu adevărat rezultatele dorite și cumva țin să-i urmăresc așa și după, mă interesez și le scriu și îi întreb dacă într-adevăr simt o schimbare în viața lor și tare mult mă bucur când văd că așa este și îmi confirmă faptul că i-am dus pe drumul cel bun și am adus soluția potrivită pentru ei. Tu ești cea care i-a dus la propriu, literal, nu eu, nu Maria, nu Colin, nu. Tu ești cea care i-a dus pe calea cea dreaptă. Acum, între noi doi fie vorba, considerând că nu ne-ar filma camerele astea, mai un upsell, mai un comision extra, adică e bine să-ți pese de ei și după, cinstit. Bineînțeles, orice implicare și muncă trebuie răsplătită pe măsură și bineînțeles că este și munca noastră, este o muncă mare să lucrez cu oamenii. Cred că este cea mai mare provocare dacă m-ai întreba să ajungi la nevoile lor, pentru că oamenii sunt foarte diferiți și atunci trebuie să știi exact unde să pulsezi, când să pulsezi, pentru că până la urmă este și un trick acolo și dacă ești în momentul potrivit, la locul potrivit pentru unii oameni, cu siguranță viețile lor se schimbă cu adevărat. Și totuși, Gianina, care tu ca și mine ai acest simț critic și ne place să spunem când vedem ceva care nu e cum ar trebui să fie, de ce unii nu reușesc? Păi, probabil că ambiția nu este suficient de mare și faptul că nu sunt urmări așa cum ai bate din palme,
Pe unii de multe ori îi desumflă, să spunem așa, și atunci... Da, n-au făcut 1000 de euro, 2000 de euro în prima lună, gata, nu-i de mine, nu sunt bun, nu mă pricep, nu... În cariera aceasta de vânzător și de closer high ticket, consider că trebuie să fii foarte, foarte mult în această meserie, să te implici total și să înțelegi că venitul adevărat vine după câteva luni, după multe ore de antrenament și după multă ambiție și multă dedicare. Uite, aici trezesc pentru că multă lume se întreabă, măi, cum ar trebui eu să fiu sau ce ar trebui eu să fac ca să fiu un agent bun? Cred că oricât de multe cărți ai citit, ai această întrebare, ok, dar cum ar trebui eu să sun? Uitați-vă un pic, deci v-am adus 3, 4, 5 agenți, printre care și Gianina. Când o să fiți pe o cameră, fără să știți dinainte întrebările, fără să știți subiectele și să vă prezentați așa, o să fiți buni și apți de această carieră. Ca să fiți așa nu trebuie să aveți neapărat talent natural, dar trebuie să fiți dornici să ajutați oameni, să vă puneți în situații neplăcute, să aveți reziliență la refuz și să faceți pe o perioadă suficient de lungă de timp. Gianina, cât timp crezi că i-ar putea lua unui agent care nu are talentul tău? Pentru că la tine am spus clar, la tine a fost un talent natural, de taur, nu știu dacă e despre zodie, dar sigur e la tine. Cât timp ți-ar lua dacă ești fecioară, nu știu, zi-mi o zodie care nu știe să vândă, da? Niciodată, ia zi, fecioarele n-au zis pilaf, nicio treabă. Nu știu, dar ca idee, unui agent care nu este atât de competent, natural, talentat, cât timp ia să poată să aibă o carieră profitabilă, să facă bani, să trăiască din asta? Bun, păi dacă ar fi să o luăm așa, dacă începe de la zero, probabil că în 2-3 luni eu consider că Așa a zis și Alin. Da. Cam așa, cam 3 luni de muncă continuă, de dedicare, eu cred că este un prag bun, însă învățarea nu se termină niciodată. Evident. Lună de lună, poate și an de ani îți trebuie să te dedici și să te faci să ajungi un closer bun. Însă, pentru început, consider că 2-3 luni sunt suficiente ca tu să ai bazele teoretice și practice pentru a începe să faci bănuți și din vânzări. Și mi-ai ridicat la fileu acum echipa voastră, supranumită KGB, cunoscută în lumea interlopă drept echipa KGB. Cei mai buni pe vânzări, cele mai multe vânzări constant și totuși deja, adică în continuare, cele mai multe ore de antrenament. Cu cât ați vândut mai mult, cu atât ați început să vă antrenați mai mult. Mai ales voi cei 3 closeri din momentul de față. De ce? Și e o coincidență? Nu este o coincidență, fiecare oră în plus se simte. Se simte la vânzări, se simte la încrederea de sine, se simte la flow. Deci toate orele pe care noi le-am pierdut, să spun așa, nu le-am pierdut, din contră am câștigat în primul rând experiență, încredere în sine și niște tricuri așa și tipsuri în plus. Scheme. Au început să aibă scheme. De pe la tine, bineînțeles. Da. Ce putem să spunem? Le avem și noi pe ale noastre. Gianina, ca să nu prezentăm profilul agentului perfect, ce antrenezi tu în momentul de față? Păi antrenez rezistența sau reziliența oamenilor la schimbare. Antrenez și abilitatea mea de flexibilitate. Antrenez și răbdarea continuu. Și antrenez baza teoretică, pentru că și ea mă ajută foarte mult. Dar o antrenez împreună cu cursul vostru. Foarte important de menționat un lucru. Și uite, cu ocazia asta îți dau eu un feedback, ție acum live pe podcast. Nu știu dacă tu ești conștientă, dar eu spun și vreau să reiasă pentru cei care aveți foarte multă personalitate, vreau să înțelegeți aceste aspecte. Tu ai fost, probabil, nu știu dacă cel mai, dar în orice caz top 3 agenți ca și personalitate. Agenții cu cele mai multe păreri, dacă îmi permiți să spun. Dar asta e bine. Cât timp părerile sunt pertinente, cum e cazul tău, asta este foarte bine. Cu toate astea, ești în același timp, făcând evaluarea cu peste deja 100 de agenți recrutați și 70 activi, agenții cu care respectă cel mai bine scriptul. Și nu neapărat scriptul per se, pentru că tu știi că tot timpul ne spune, bă, nu vă țineți de script, țineți-vă de etapele de negociere. Etapele de negociere sunt dumnezeiești la tine. Probabil, îmi permit să spun că ești cea mai bună din Elite Closers pe a respecta etapele. Nu mi-am luat perie nouă, este doar un fapt și echipa de management o știe. Mulțumesc! Cum vine chestia asta? Adică tu care le știi pe toate teoretic, dar foarte bună și s-a văzut în vânzări, respecti procedurile. Păi este foarte simplu, Andreas, fără o structură și niște proceduri pe care noi trebuie să le urmăm și pe care, dacă nu le-aș urma, practic nu aș încheia cu o vânzare, nu aș reuși. Așa că structura este cea care mă ține pe linia de plutire. Chiar și atunci când curioșii noștri, potențial clienții, încearcă puțin să o evite, fără structură nu există un tipar și nu există
o cale de a ajunge la soluție fără a trece prin toată procedura. Așa că mă ține foarte bine ancorată în realitate, pentru că sunt foarte mulți oameni care intervin cu diverse păreri, iar pe proiectul meu este vorba despre emoție și atunci cumva te poate descentra foarte mult, iar structura este un pilon cel mai important. Și care nu mă e razna, ține sincer, că altfel te pierzi tu pe tine. Corect. Da. Așa este, și vin și spun, bă, eu fac vânzări de ani de zile, eu sunt șmecherul șmecherilor și totuși îi aplică dintr-o reclamă, în fine, nu mai intrăm în... Da, dar ei vin și zic, sunt șmecher, da? Eu știu mai bine scriptul. Eu am talentul meu, lăsați-mă. Ce le spui? Eu le spun să se țină de practică și de teorie și de script, pentru că acela nu te înșală niciodată și te ține acolo bine ancorat în realitate, cum ți-am mai și spus. Îți mulțumesc tare mult. În primul rând îți mulțumesc că ești aici, îți mulțumesc pentru cine ești, cât timp ești în echipa Elite Closers, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut, îți mulțumesc că ești brand ambassador, o să o mai vedeți pe Janina în foarte multe locuri, este parte din echipa noastră. Un îndemn, uitându-te la cameră, un îndemn pentru agenții Știi Placa, care sunt în modul în care își doresc să facă chestia asta, nu sunt hotărâți, ce le transmiți? Păi luați-vă toată încrederea din lume și toate puterile, încercați, fără să încerci nu reușești absolut nimic și tot înainte. Orice reușită, orice nereușită este un pas înainte, așa că nu vă lăsați și hai să curgă vânzările. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, luați decizia aia bună, faceți acest pas, că nimeni nu vă mănâncă, nimeni nu vă ia gâtul. Da, avem și agenți care nu fac treabă, dar cei care sunt profilul Janinei fac treabă. Doamnelor și domnilor, Janina Mihăiță. Mulțumesc frumos, mulțumesc Andreas pentru tot și pentru Și eu îți încredere. mulțumesc. Numai bine.